Salut și bine v-am găsit pe canalul FV Blog. Astăzi vom asambla încă un kit cu jocuri de lumini, fiind ultimul din luna decembrie și din acest an. Haideți să și îl scoatem de aici. Din ce am înțeles de pe AliExpress, ar fi un fel de efect de apă care curge. Dar asta vom vedea la sfârșit. Avem și schema. Bineînțeles că puteți să o vedeți mai bine pe site-ul AliExpress, de unde am cumpărat. O să pun și link în descriere. Dar mare atenție că nu fac reclamă. În caz de spune cineva că, domne, e sponsorizat. Nu e sponsorizat. Acest kit e cumpărat de mine. Pe spate lista de componente, dar în chineză. Am așezat componentele să se vadă mai bine. Avem, bineînțeles, cablajul imprimat, cele două componente active, CD4017, este cel de aici, numărătorul, și oscilatorul NE555, este cel de aici. Componente pasive, cele pentru limitarea curentului de 1 kΩ, format SMD, două condensatoare ceramice și alte două rezistoare SMD, fiind de cele din jurul oscilatorului NE555. Câteva LED-uri roșii de 3 mm, un semi-reglabil, 2 pini și haideți să trecem la treabă. O să lipim aceste rezistoare de la R9 la R12. Să căsătorim una dintre suprafețe pe moment. Și așa lipim fiecare rezistor în parte. Pe el scrie 102. Mă rog, dacă nu știți cum putem citi rezistoarele SMD, am un clip separat ca să nu explic în acest episod. Ar mai exista încă o metodă de lipire, dat fiind faptul că eu am stație de lipit cu aer cald. Există o pastă de lipire, practic este Fludor, dar sub formă lichidă, oarecum lichidă, gri din câte am înțeles, și când sufli aer cald peste acea soluție, acea pastă se transformă în Fludor, da? Am explicat și eu băbește, știi, ca un amator. Cu siguranță acea pastă se numește în anumit fel. Adevărul e că nici nu prea m-am interesat așa de bine. Doar am văzut pe YouTube la alții mai avansați. Să lipim și acele condensatoare ceramice SMD de 1 microfarad. Nu uităm să lipim și cealaltă parte a fiecărui rezistor în parte. Să lipim și integratul CD4017. Avem grijă la punctul de aici, acesta reprezentând pinul numărul 1, practic fiind în aceea zonă cu acel notch de pe cablaj, da, cel de aici. Am lipit un singur pin, iar acum putem și pe ceilalți, pentru că stă pe poziție. Doar atingem nițel. Vedem că nu-i de ajuns Fludor, mai adăugăm nițel. Și pe cealaltă parte. Încă o dată pe aici. Și gata. Să lipim și ceilalți doi rezistori, că nu am putut din cauza suportului. Am mutat partea de prindere. Acela a fost rezistorul de 10 kΩ, iar celălalt straniu că pe cablaj scrie de 2 kΩ. În realitate acesta este de 2,2 kΩ. În loc să scrie 202, scrie 222. Deci e de aproximativ 2,2 kΩ. Da, în fine. Nu e foarte important, dar în fine. Să lipim și din cealaltă parte. 555-ul, avem grijă la punct, aici
și la nociul de pe cablaj. Să fie în aceeași poziție. Să mutăm un pic mai în dreapta. Ok, este prins. Să lipim și ceilalți pini. Așa. Să lipim și pe ceilalți. Să mai punem un pic de fludor. Și gata. Să punem și LED-urile de 3 mm roșii, plusul vinul mai lung, terminalul mai lung. Bineînțeles că și pe cablaj avem săgeata, plus și minus, anod, catod. Hai să lipim LED-urile, doar un singur pin, ca să putem să le așezăm. Și acum așezăm fiecare în parte, apăsăm pe el, ușor. Și ultimul LED în sfârșit, așezat pe poziție, iar acum putem lipi și celelalte terminale. Iar acum să tăiem cu sficul terminalele. Mai avem semireglabilul de 50 de kΩ pe poziție aici. Ținem de el și lipim deocamdată un pin. Stă pe poziție. Punem puțin flux și la celelalte terminale. Să cositorim acum. Pini lipiți. Să curățăm un pic cu alcool izopropilic. Haideți să vedem lipiturile, cablajul mai de aproape. E acceptabil. Și pe spate. Să alimentăm montajul, partea cea mai importantă, minus aici. Din ce am citit pe AliExpress, că pe acea foaie nu scrie nimic, trebuie alimentat între 3V și 5V. Momentul adevărului la 5V. Am alimentat. Ok, cam ăsta ar fi efectul pentru început. Acel semireglabil este reglat la jumătate. Hai să vedem ce se întâmplă dacă reglăm în stânga. Să stingem și un pic lumina. Cam aici să termin acest clip, fiind ultimul din 2023, fiind vorba de asamblarea unui montaj, un joc de lumini cu NE555 și CD4017, cel de aici. Dacă v-a plăcut, nu uitați, vă rog, de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!